Bună ziua și bine ați venit la BetScout! Iată știrile sportive ale zilei. Începem cu o imagine care spune totul despre frustrarea unui mare jucător. Erling Haaland a părăsit America de Nord într-un mod care a șocat lumea fotbalului. După eliminarea dramatică a Norvegiei în fața Angliei la Cupa Mondială 2026, starul nordic a luat o decizie care reflectă perfect starea sa mentală. Imaginile apărute recent îl surprind pe atacantul celor de la Manchester City într-o postură care vorbește de la sine despre dezamăgirea enormă pe care o simte. Haaland, considerat unul dintre cei mai prolifici marcatori ai generației sale, nu a reușit să-și ducă țara mai departe în competiție, iar reacția sa post-eliminare a devenit virală pe rețelele de socializare. Norvegianul și-a dorit enorm să strălucească pe scena mondială cu echipa națională, însă visul s-a spulberat în fața unei Anglii superioare. Trecem acum la o problemă majoră care afectează fotbalul românesc. S-a aflat în sfârșit adevărul despre criza transferurilor din Superliga. Directori sportivi și oameni implicați direct în mercato dezvăluie o situație alarmantă. Negocierile cu jucători străini se blochează aproape instant atunci când aceștia află că destinația este România. Imaginea fotbalului nostru la nivel internațional și problemele financiare cronice fac aproape imposibil atragerea de talente din străinătate. Conducătorii cluburilor recunosc că se confruntă cu refuzuri în serie, iar motivele sunt multiple, de la salarii plătite cu întârziere, la condiții de infrastructură precare și lipsa vizibilității internaționale. Este un semnal de alarmă pentru întregul sistem, care necesită reformă urgentă dacă vrem ca fotbalul românesc să revină la un nivel competitiv. Și ajungem la ultima știre a zilei, care vine de la campioana României. Ofria Rada rup tăcerea și face declarații explozive despre viitorul său la FCSB. Fotbalistul israelian de 27 de ani s-a arătat profund marcat de speculațiile intense din presă care l-au plasat cu un picior plecat de la echipă. Arad dezvăluie că a fost șocat când a citit despre presupusa sa plecare, mai ales că el nu și-a exprimat niciodată dorința de a părăsi clubul. Israelianul clarifică situația și vorbește deschis despre planurile sale reale la FCSB, subliniind că se simte bine în România și că dorește să continue să lupte pentru titluri alături de colegii săi. Declarațiile sale vin într-un moment în care stabilitatea lotului este esențială pentru campioane în titre. Acestea au fost știrile zilei pe BetScout. Abonați-vă pentru ponturi și știri sportive zilnice pe BetScout.ro. Ne vedem mâine!